Da, eu sunt Cătălin Talent, domnule Putin. Domnule Putin, am o rugăminte la dumneavoastră. Vreau ca să opriți violența domestică. Vă rog mult de tot. Copiii mei, Doamne, vreți jumate din Ucraina. Domne, nu e mai bine să luați jumătate din țara românească că românii sunt mai proști ca ucrainienii? Lăsați ucrainienii în pace, că mi-e milă de ei. Avem copii, domne, eu sunt ucrainian, jet pe jet. Vă rog mult de tot, lăsați Ucraina în pace. Atacați români. Domne, e nevoie să plâng, să vărs o lacrimă ca să încetați războiul? Vă rog din toată inima! Da, vreau să opriți războiul, vă rog! Am copii și nu mai pot, da! Vă rog! Îmi moare copiii de foame! Nu pot să mă duc pe front pentru că eu nu știu să țin ara în mână! Da, Putin, domnule Putin, te rog mult de tot! Am copii și moare copiii de foame! Dragul, te-a pus să te fuți? Eu... Domnule Putin, vă rog mult de tot, lăsați-mi copiii în pace, că nu vreau să trăiască fără părinți, cum am trăit eu. Da, domnule Putin, încetat războiul, vă rog mult de tot. Eu am copii. Dracu, te-a pus să te fuți? Nu, da, mi-a plăcut, adică, da, lăsați copiii în pace, vă rog mult de tot. Vă rog mult de tot, încetați cu războiul, că am copii, vă rog. Da, am copii, da, vă rog. Încetați cu războiul ăsta, pentru că noi vrem pace pe pământul ăsta. Nu mai vrem ciumă. Pe o parte merită să-i dai și război, că nu mai zice de coronavirus. Da, domnule Putin, vă rog, încetați cu războiul. Futeți gloanțe, dă-i tare, torpilă, da. Domnule Putin, vă rog. Caterinca, bagă acolo pe greu, bagă sisteme de alea, da, domnule Putin, vă rog mult de tot. Da, că la televizor acum, vă rog frumos să încetați cu războiul, că la televizor nu mai arată de COVID. Vă rog din toată inima, eu vreau să mai arate la televizor de COVID. Mi-e dor de COVID, da. Da, la televizor nu mai arată de COVID. Vă rog mult de tot, încetați cu războiul. Vreau la televizor să mai spună de COVID. Vă rog din suflet. Îmi este dor să mai zică că a crescut cazurile de COVID și că mama moare de COVID, mâncam iar pula. Da, vă rog mult de tot, domnule Putin. Îmi e dor de COVID să mai arate la televizor.